Suntem într-o seară de noapte, nu prea târziu. Prea târzie în pandemie. Nu voi vorbi foarte mult. Vreau să ne destindem puțin, ca să spun așa. Efectiv să ne destindem. Și voi spune în felul următor. Am stat eu și m-am gândit, am pritocit chestiunea zilei, așa, și zic, păi zic că are Mărgineanu, solistul Mărgineanu, un solist nemaipomenit, așa, când melancolic, când puțin porcos, dar de o frumusețe inegalabilă în toată această mixtură, are un cântec intitulat Balada Femeilor. Și a zis, păi ce-ar fi să ascultăm bucata asta muzicală? Nu este nici deșucheată, nici... E așa mai din viață, mai din fiecare dintre noi. Și e o baladă numită Balada Femeilor. Așa ca un dialog imaginar, el și ea. Și zic, băi, ce să fac? Doar să pun muzica. Și mi-a venit așa o fantezie pe creierul ăsta. Și capul s-a mai rărit, și părul, dar suntem într-o problemă. Așa începe să lipsească și una și alta, dar să ne mai jucăm puțin până când e lipsă totală. Sau eclipsă totală. E, iată cum se șapcă asta. Și am zis, haide să facem un gen de muzică și gestică. Adică să mă distrez și eu pe această partitură muzicală și bănuiesc că vă veți distra și dumneavoastră sau veți spune, bă, ăsta e un tâmpit. A, mă bucură. Mă bucură enorm. Laudele mă fac crispat. Dacă cineva mă înjură, e mult mai bine. Mă pune cu picioarele pe pământ. Chiar și dacă mă înjură gratuit. Bun. Am spus ce avem de făcut. Ok? Atunci, să dăm drumul la această baladă. Cred că stă bine sonorul. Îl mai ticulim un pic și apoi... De câte ori îmi pui o întrebare la care răspuns nu aștept? De ce te miri când vine și răspunsul la care nu te aștepți? Că eu te iubesc și-o știi prea bine, nu mă întreba de mii de ori. Altfel nu ți-aș purta în suflet gâtul și zâmbetul fermecător. Oh! Bera îmi place foarte tare și ție-ți plac poșetele. De ce nu ești înțelegătoare când lipsesc de acasă nopțile? Sau de ce te superi când râd tare de feminismul din voi toate? Că asta a făcut să integrăm și urâtele în societate. Dar eu te iubesc și-o știi prea bine, nu mă întreba de mii de ori. Altfel nu ți-aș purta în suflet chipul și zâmbetul fermecător. Te super când îți spun să faci la stânga când venim seara de la bar. Știu că tu confunzi semnalizarea cu semnalul de la celular. Că noi băieții ne mai râdem de obiceiurile voastre. Cu
cum voi vă râdeți pe la colțul de toate defectele noastre. Te iubesc și-o știi prea bine, nu mă întreba de mii de ori. Altfel nu ți-aș purta în suflet chipul și zâmbetul fermecător. Eu și ea. Da. Un monolog. Cam atât a fost balada femeilor.